Salutare! Bine ați venit la Institutul de Limbi Cuantice, un megaproiect în studiul limbilor străine. Astăzi vom continua cursul de engleză la viteza luminii cu lecția numărul 28 și vom continua explorarea prezentului continuu punând întrebări. Și haideți să vedem direct niște exemple. Why am I staying here at home? Why am I staying here at home? De ce stau aici acasă? Why? De ce? Why am I staying? De ce stau? Here? Aici? At home? Acasă. Where are you going now? Where are you going now? Unde mergi acum? Where? Unde? Where are you going? Unde mergi? Now. Acum. Why isn't she working today? Why isn't she working today? Ea de ce nu lucrează azi? Why? De ce? Why isn't she working? Ea de ce nu lucrează? Today? Azi? What is he planning to do tomorrow? What is he planning to do tomorrow? El ce plănuiește să facă mâine? What? Ce? What is he planning? El ce plănuiește? What is he planning to do? El ce plănuiește să facă? Tomorrow. Mâine. Why are we doing these things all the time? Why are we doing these things all the time? De ce facem aceste lucruri tot timpul? Why? De ce? Why are we doing? De ce facem? These things, aceste lucruri, all the time, tot timpul. Aren't you buying this gift for Mark? Aren't you buying this gift for Mark? Nu cumperi acest cadou pentru Mark? Aren't you buying? Nu cumperi this gift, acest cadou for Mark, pentru Mark? Why aren't they coming to the office? Why aren't they coming to the office? Ei, de ce nu vin la birou? Why? De ce? Why aren't they coming? Ei, de ce nu vin to the office? La birou. What are they cooking in the kitchen? What are they cooking in the kitchen? Ei, ce gătesc în bucătărie? What? Ce? What are they cooking? Ei, ce gătesc? In the kitchen. În bucătărie. Asta a fost totul pentru astăzi. Sper că v-a plăcut și sper că ați învățat ceva util. Ne vedem în lecția următoare. Pa, pa! Ciao!